Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul să vă transmită în acest moment pe un plan anume. Puteți alege un număr pentru dragoste, un număr pentru bani și carieră, un număr pentru spiritualitate, puteți alegeți și un număr pentru altă persoană. Este la fel de bine. Așa cum simțiți, așa faceți. Și avem așa varianta numărul 1, cristalul albastru, varianta numărul 2, cristalul gri și varianta numărul 3, cristalul mov. Haideți să vedem, dragii mei, ce mesaje avem pentru fiecare număr în parte. O să vă rog să alegeți intuitiv și acestea fiind spuse, voi începe cu cei care ați ales numărul 1, cristalul albastru. Este un alum. Și haideți să vedem, dragii mei, ce mesaje avem pentru voi. O să vă rog să vă gândiți la o persoană, la o situație și să vedem care sunt mesajele. Care este situația în care vă aflați și ce anume urmează să se întâmple. Vreau să sară singură prima carte. Prima carte este un 10 de monede și aici pot să văd clar faptul că unii poate vă doriți o familie, alții poate pur și simplu simțiți nevoia să stați mult cu familia, să stați mult acasă. În alte cazuri poate aveți de rezolvat ceva ce ține de o casă, de o mașină, ceva ce costă foarte mult, dar în alte cazuri văd un grup de oameni care vă este alături, care vă susține, care vă ghidează și asta este absolut fantastic. Aveți un ideal. Apoi, arcana majoră, diavolul, care îmi spune mie că în unele cazuri este posibil ca o persoană din familie sau o persoană de la locul de muncă, dintr-un grup de oameni, ori să încerce să vă manipuleze, să încerce să vă facă în așa fel încât voi să acționați așa cum își dorește această persoană. În alte cazuri, vedeți că este posibil să aveți de-a face cu o persoană din comunitatea din care faceți parte și care să încerce să facă așa ceva. Dar alții este ca și cum vă doriți foarte mult această stabilitate materială sau vă doriți foarte mult această stabilitate într-o relație, în viața voastră privată și atunci e ca și cum încercați să faceți orice pentru a ajunge în acel punct. În alte cazuri este ca și cum aveți o pasiune foarte frumoasă pe care vreți voi să o puneți în practică. O atracție foarte mare, văd aici, față de cineva sau alții este ca și cum vă uniți cu o persoană din familie sau o persoană dragă vouă pentru a rezolva o anumită problemă. Apoi aveți 5 de bâte. Văd aici o pauză pe care o luați într-o situație tensionată. În alte cazuri să știți că este foarte bine aici, dragii mei, să vă urmăriți voi interesul, cum s-ar spune. Vă văd puțin agitați. Dacă ați întrebat de o relație de dragoste aici, văd tot felul de situații, da? Nu știu, de concurență. Poate sunteți într-o relație de trio sau poate mai este cineva care vă dorește pe dumneavoastră sau cineva care dorește această persoană. În alte cazuri vedeți că aveți de-a face cu cineva care are niște dependențe, care are niște probleme. Văd o întâlnire foarte frumoasă pe care o puteți avea, în care să vă distrați, să vă relaxați și
În alte cazuri este ca și cum ieșiți undeva, petreceți ceva anume, sunteți mai curajoși, parcă începeți să aveți foarte mult curaj tocmai pentru a stăpâni, tocmai pentru a vă elibera din acest blocaj în care vă aflați. Și apoi aveți 2 de monede. Este ca și cum apoi vreți să arătați celorlalți o altă față a voastră, vreți să acționați într-un mod aparte. Parcă vă dați seama de faptul că e bine să fiți transparenți cu această persoană sau știu eu, să aveți o discuție în cadrul acestei relații în care să reușiți să faceți ca lucrurile să funcționeze într-un mod bun, într-un mod frumos. Dacă ați întrebat de zona profesională, aici este adevărat, văd o luptă, o concurență. Dacă e și vă căutați un loc de muncă, văd aici că veți avea niște obstacole de înfruntat, dar pe care le depășiți cu brio. În toată această poveste se cere să dați dovadă de diplomație, de iubire, să dați dovadă de foarte multă seriozitate în alte cazuri. Voi aveți o putere interioară fantastică, dar parcă, nu știu, parcă trebuie să luați lucrurile încet, dar sigur. Parcă trebuie să mai studiați ceva, ori să faceți niște cursuri suplimentare, da, dacă discutăm de un loc de muncă. Iar dacă discutăm de viața voastră personală, aici mai aveți de învățat ceva, mai aveți de luptat. Da? Trebuie să luați lucrurile încet și sigur, să vă bucurați de chimia, iarăși care văd că apare la un moment dat mult mai mult în relație, dar să luați totul ca pe un joc, adică să nu puneți tot sufletul acolo. Iar pentru cei singuri, să știți că apare o persoană, dar în cadrul unei distracții, în cadrul unei petreceri, în alte cazuri, și parcă veți cunoaște o persoană care este sufletul petrecerii, o persoană care îi bine dispune pe ceilalți, care râde, glumește. Este o persoană cât de cât cât de cât matură, mai bine spus, în acțiuni, dar nu în totalitate. Însă, pentru cei singuri, veți avea tendința să refuzați această ofertă. Dar sfatul totuși este să încercați să fiți deschiși. E ca și cum universul vă îndrumă, da, să mai lăsați puțin seriozitatea deoparte, da, în alte cazuri. Parcă, nu știu, trebuie să luați o pauză, trebuie să vă mai relaxați, trebuie să vedeți puțin și plăcerea inimii voastre, pentru că acolo este important, de acolo vă luați puterea. Ia uitați, o putere foarte mare pe care o aveți interioară. Vreau să vedem în continuare și o carte oracol pentru voi. Mesajul este că trebuie să știți că sunteți iubiți de către familie, de către un copil, de către persoana iubită. Voi sunteți iubiți, sunteți apreciați. Dar eu simt aici că în unele cazuri, dragii mei, este ca și cum nu vă iubiți suficient. Da? Nu vă apreciați suficient, nu vă iubiți suficient. Și atunci trebuie să treceți aici prin niște situații puțin mai agitate, tocmai ca să înțelegeți faptul că trebuie să găsiți un echilibru, da? Între muncă și viața personală, între viața personală și viața profesională. Adică dacă ne axăm doar pe una dintre ele, restul e dezastru. Da? Și poate, repet, să nu mai luați lucrurile chiar atât de în serios, pentru că unii văd că sunteți persoane sigure pe voi, paroliste, așa cum spuneți, așa faceți, totul este calculat, e foarte bine, însă câteodată aici, asta simt să vă transmit, că e nevoie și de o pauză, e nevoie să vă iubiți puțin și voi pe voi și să conștientizați faptul că sunteți iubiți, sunteți apreciați de către ceilalți. Doar că probabil aveți în jurul vostru persoane mai diferite. Bun, haideți să vedem zodiile implicate. În primul rând avem zodia Capricorn, Taur, Fecioară, foarte puternic zodii de foc, Leu, Săgetător, Berbec și zodii de apă, dar mai puțin, Rac, Scorpion,
Pești. Mai avem și zodia Balanță. Dar, repet, nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu unul dintre aceste semne zodiacale. Dragii mei, aceasta a fost citirea voastră pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă doresc o zi cât mai frumoasă și nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul. Sunt funcții absolut gratuite pentru toți, iar pentru cei care doriți să mă susțineți în acest proiect, pentru cei care doriți să mulțumiți, tot ce trebuie să faceți este să recomandați canalul unei persoane dragi vouă sau să distribuiți acest videoclip pe un site de socializare, într-un grup din care faceți parte sau, de ce nu, să distribuiți acest videoclip și să-l împărtășiți cu o persoană foarte, foarte dragă vouă. Să-i faceți așa un cadou, că poate are nevoie de o ghidare din partea cărților. Mergem mai departe. Bine ați revenit cei care ați ales cristalul gri. Este un cuarț de stâncă cu piatră galbenă, foarte frumos. Haideți să vedem, dragii mei, ce mesaje are tarotul pentru voi. O să las prima carte să cadă singură, așa simt. Că voi sunteți persoane puțin mai izolate din fire sau persoane care, nu știu, aveți un standard foarte ridicat. S-a întors o carte, a doua carte și cam atât. S-au întors singure în pachet. Dragii mei, se pare că voi treceți aici printr-o perioadă în care ați ajuns într-un punct înalt, în care culegeți niște roade. Pentru unii pot fi pozitive, pentru alții nu. Oricum ar fi, voi pur și simplu refuzați sau nu sunteți de acord, nu sunteți mulțumiți cu ceea ce primiți. Alții poate nu vreți să vă despărțiți, poate nu vreți să finalizați ceva sau dacă se finalizează ceva nu vă place, ceva nu vă convine. Sfatul aici este să lăsați în urmă, da, tot ceea ce s-a întâmplat până acum. Parcă a venit momentul, a venit judecata de apoi și voi pe de o parte sunteți mulțumiți, pe de altă parte nu sunteți mulțumiți. Dacă sunteți într-o relație, aici văd că vi s-a propus ceva sau vi se propune ceva, dar nu sunteți de acord sau alții pur și simplu parcă nu mai aveți o atracție față de partener sau față de parteneră. Pentru cei singuri este ca și cum spuneți, nu mai apare nimeni, m-am săturat să fiu singur sau m-am săturat să fiu singură. Îmi vine să vă transmit aici pentru cei singuri să încercați site-uri din acestea de dating, să încercați să spuneți și voi celorlalți, măi, sunt singur, sunt singură și îmi caut pe cineva. Nu încercați să țineți doar voi în voi, să stați acolo, să luați pauză, să vă gândiți și fără să exprimați, pentru că uneori trebuie să exprimăm și prin cuvinte. Asta simt aici să vă transmit. Dacă ați întrebat de o problemă de la locul de muncă, este ca și cum ați ajuns undeva la un nivel înalt, dar ceva nu vă mulțumește, ceva nu vă place. Și se întâmplă acest lucru tocmai pentru că voi parcă nu sunteți mulțumiți și cu ceea ce vine la pachet. E posibil în unele cazuri să aveți parte de un succes, de o reușită din punct de vedere profesional. Dar să vă treziți că toată această poveste vine la pachet și cu ceva ce nu vă place. Unii, să știți că simt aici că, nu știu, parcă vreți să mai scăpați de niște responsabilități. Dacă e vorba de un loc de muncă pe care îl căutați, știți că aveți șanse să găsiți, dar la fel, adică sfatul aici este să luați voi atitudine. Să spuneți oamenilor și mai mult decât atât, dacă ieși și vă căutați un loc de muncă, vedeți că puteți găsi, dar inițial ori nu vă convin banii, ori nu vă convine ceea ce se întâmplă acolo. În alte cazuri, vedeți că este un moment în care puteți să găsiți
dar ori pe o platformă mare, ori pe un site din acesta foarte cunoscut, pe acolo puteți să găsiți, da? Soarele, deci pentru voi răsare soarele, dragii mei. Poate ați avut o perioadă în care ați fost obosiți, dar gata, acum vă reveniți și răsare soarele pe strada voastră. Un nou început extrem de frumos văd aici, sau un apogeu pe care îl atingeți în plan profesional. Deci dacă așteptați un răspuns, să știți că acesta este pozitiv. În plan personal, la fel, văd o relație foarte bună cu partenerul sau cu partenera și o posibilă întâlnire în cadrul prietenilor sau cumva la amiază, când este soarele sus pe cer. Într-un loc public mai văd aici o întâlnire. Iar pentru cei singuri, să știți că apare o persoană. Ia uitați, s-a mai întors. Iar 5-ul de bâte. Apare o persoană care vă clarifică toată situația în care vă aflați. Nu știu, vă ajută foarte mult să vedeți lucrurile altfel. Poate cunoașteți o persoană care are niște probleme, ori la locul de muncă, ori încă n-a terminat-o cu fostul, cu fosta, ceva aici este. Sau poate fi o persoană ușor geloasă. Dacă discutăm de un loc de muncă, totul bine și frumos, dar la un moment dat, ori simțiți voi gelozie și concurență, ori persoanele din jurul vostru vor simți așa ceva. Hai să vedem, dragii mei, despre ce este vorba. Mai vreau o carte pentru voi. Zece de bâte. Dragilor, aici vi se transmite prin acest 10 de bâte să vă odihniți. 10 de bâte este o energie foarte, foarte apăsătoare și în unele cazuri este posibil ca aici să fie nevoie să încheiați ceva anume. Să încheiați ceva, să fiți deschiși la o propunere care vi se face în alte cazuri. Văd un bărbat foarte plin de viață, pozitiv, cu părul șaten sau ușor roșcat sau cu tenul puțin mai roșiatic, o persoană care poate are și pistrui, o persoană cu privirea foarte lucidă, o persoană cu o privire foarte ageră, foarte profundă. Poate fi iarăși un bărbat care glumește, care râde, care face sport, o persoană care este foarte energică și care se poate ocupa cu zona aceasta a vânzărilor. Acum poate e vorba de o instituție, da? În privința căreia pur și simplu voi sunteți obosiți, da? Sunteți obosiți și poate ar fi cazul să luați o pauză. Dacă e vorba de o relație, la un moment dat văd că relația va fi destul de apăsătoare, dar nu știu neapărat dacă are legătură cu voi, cât pur și simplu pot apărea tot felul de, știu eu, apăsări, da, din exteriorul vostru. Văd foarte multă atracție în această relație, foarte multă atracție, dar în egală măsură. Vedeți că dacă ați întrebat de zona dragostei, această persoană are niște probleme, că-s la locul de muncă, că sunt probleme cu prietenii, cu banii, cu rudele, poate încă nu a finalizat o relație. Ei, și de aici la un moment dat o să-i fie totul extrem de apăsător, extrem de apăsător. Pentru că va trebui să ia o decizie. În alte cazuri este ca și cum voi va trebui să luați o decizie pentru că într-un anumit mod nu prea se mai poate. Da? Poate să fie vorba de zona locului de muncă sau de viața voastră privată. Vreau să văd și un mesaj din partea cărților Oracol pentru voi. Nu știu, e ca și cum ajungeți la un succes, ajungeți într-un punct înalt, doar că pentru unii dintre voi e nevoie să vă reorganizați, e nevoie să restabiliți anumite lucruri.
Mesajul este să vă concentrați pe ceea ce este pozitiv în viața voastră și să vă cunoașteți valoarea. Fiți foarte atenți la semnele care apar aici pentru voi, pentru că sunt destul de importante, aș spune eu. Deci o apăsare se termină, dragii mei, se termină. Dar e nevoie să fiți și voi pozitivi și mai mult decât atât să știți că este nevoie pentru cei mai mulți dintre voi să vă ascultați inima, să vă ascultați sufletul. Aveți persoane foarte importante care vă susțin aici din ce văd eu, dar ceva s-a decis, e ceva de destin aici. Trebuie să reorganizați, trebuie să reinventați, ați finalizat o etapă, ați ajuns undeva, bun, și de acum încolo ce faceți? Sau dacă e vorba de o relație bună, a apărut soarele în relație, totul e bine, totul e frumos, dar mai departe ce faceți, mai departe cum acționați? Haideți să vedem zodiile implicate și avem zodia Gemeni, Rac, Scorpion, Pești, zodia Leu, Berbec, Săgetător și zodia Taur, dar cam atât. Repet, nu e neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă și nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul dacă vreți să mă ajutați, iar pentru cei care doriți să faceți mai mult de atât, puteți să recomandați canalul unei persoane dragi vouă sau să distribuiți un videoclip pe un site de socializare, să dați acest videoclip unui prieten sau să-l împărtășiți cu un grup din care faceți parte. M-ar ajuta foarte, foarte mult. Vă îmbrățișez încă o dată și vă doresc o zi cât mai frumoasă și vă invit cu drag la încă un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Să vedem mai departe. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales acest cristal, cristalul mov, care este un ametist. Voi probabil sunteți persoane foarte intuitive, foarte spirituale, așa vă simt, persoane extrem de speciale, care probabil văd și dincolo de planul acesta fizic, persoane care trăiesc prin spiritualitate, persoane care își ascultă spiritul foarte mult. Haideți să vedem. Vreau prima carte să sară singură și s-a întors o carte. Cred că două. Mă voi asigura. Nu, doar o singură carte. Este absolut superb. Este arcana majoră, cea mai frumoasă din tarot, din punctul meu de vedere. Este arcana preferată a mea. Deci e absolut fantastic. Când o văd, mă luminez. Dragii mei, voi sunteți persoane speciale, în primul și în primul rând. Văd aici foarte intens faptul că sunteți protejați, faptul că aveți tot ceea ce vă trebuie la îndemână. Aveți o protecție specială și văd că sunteți persoane care ori lucrați undeva la nivel înalt, ori ați ajuns într-un punct înalt în carieră. Iar dacă ați întrebat de o relație, să știți că această relație durează foarte mult timp de acum încolo. Este ceva ce va merge pe un termen lung și foarte lung. De asemenea, dragii mei, arcana majoră, lumea, în acest context, ne mai povestește și despre faptul că unii puteți avea legătură cu străinătatea, altă țară decât cea din care faceți parte voi. Vreți să vă mutați, să vă relocați, o călătorie îndepărtată, ori cu avionul, ori cu un mijloc de transport foarte nou și ceva ce ține de aer. Ceva ce ține de internet, iarăși, aveți o relație online sau discutați foarte mult cu persoanele din jurul vostru online. Treceți printr-o încheiere de ciclu. Pentru unii poate fi o relație la care voi lucrați,
o relație în privința căreia vreți să spuneți lucrurilor pe nume, vreți să creșteți, vreți să înfloriți. Dacă e vorba de zona locului de muncă și ați întrebat ceva, răspunsul este da. Da? Cu arcana majoră lumea aici, este destinul vostru, pe acolo trebuie să mergeți. Și de asemenea, dragii mei, tot cu 7 ăsta cu 8 de monede aici, v-aș spune faptul că dacă sunteți singuri, încercați să schimbați ceva la voi, încercați să deveniți cea mai bună versiune a voastră, încercați să vă puneți bine voi, cu sufletul vostru și de aici cu siguranță veți găsi cea mai bună soluție. Iar dacă lucrați undeva care ține de străinătate, de internet, de ceva foarte nou apărut pe piață, atunci pe acolo puteți să cunoașteți o nouă persoană. Văd că s-a încheiat un ciclu, s-a încheiat o karmă pentru cei mai mulți dintre voi. Hai să vedem, dragii mei, încă o carte. Următoarea carte este Arcana Majoră, Temperanța sau Echilibrul, care vorbește aici despre o eventuală împăcare pe care o puteți avea cu cineva sau un moment de vindecare. Este ca și cum ori cunoașteți o persoană care este ca un înger păzitor pentru voi, care vă ghidează, vă orientează. În alte cazuri, dacă e vorba de zona locului de muncă, aici văd că o să vă mențineți mult și bine. Vă caută cineva din trecut în unele cazuri. Vă împăcați cu cineva, vă revedeți cu cineva și dacă e așa, e multă pasiune. Cineva vine și vă ajută să vă eliberați dintr-un blocaj, dragii mei. Poate într-o situație de blocaj, într-o situație tensionată în care voi v-ați aflat, acum aveți ocazia să vă eliberați, acum aveți ocazia să spuneți lucrurilor pe nume. Dar prin această persoană, repet, este cineva care lucrează în străinătate sau cineva care are legătură cu internetul, cu distanțele mari. Dacă ați întrebat de dragoste și sunteți singuri, să știți că după ce vă vindecați, vine cineva și vă ajută, vine cineva și vă scoate din această stare de singurătate. Iar dacă sunteți într-o relație, văd că prin iubire, printr-o relație specială, cu divinitatea, cu planul acesta spiritual, voi reușiți să vă eliberați din această cumpănă, din acest blocaj. Apoi, 3 de bâte pentru voi, care vine iarăși și vă transmite un mesaj puternic și vă spune în felul următor. Faceți un drum scurt, da? Și rezolvați o situație. Sau vă vine cineva în vizită dintr-un alt oraș, din alt cartier, din apropiere de voi. Aici vorbim despre un prim succes, iarăși, despre o primă deblocare și asta este absolut fantastic. O primă deblocare care poate avea legătură cu o femeie care este stabilă din punct de vedere financiar sau poate avea legătură, dragii mei, cu zona voastră profesională. Dacă sunteți într-o relație și încă nu ați stabilit voi exact, vă căsătoriți, nu vă căsătoriți, vă mutați împreună, nu vă mutați împreună, această discuție va avea loc în următoarea perioadă, după ce se îndepărtează acest blocaj. Parcă vă faceți planuri foarte bine puse la punct, aveți totul pus la linie, în regulă. Patru de cupe, văd aici și cu 9 de bâte. Dragii mei, posibil ca în unele cazuri să nu fiți foarte deschiși în privința acestor noutăți plăcute care apar. Și discutăm iarăși despre faptul că poate vă este teamă că nu vă puteți îndeplini scopul, vă este teamă că relația nu merge mai departe sau pur și simplu sunteți ușor temători în privința acestei întâlniri. În cadrul căreia e bine să fiți foarte atenți, da? Pentru că puteți ieși foarte obosiți din această întâlnire. Nu știu, stați până târziu sau faceți diferite lucruri. 7 de cupe.
Aici iarăși văd multă iluzie din partea cuiva. Cineva a făcut niște alegeri și acestea nu au fost foarte bune. În alte cazuri, pe zona profesională, încercați aici să luați lucrurile încet și sigur. Dar în momentul în care luați o decizie aici, sfatul cărților este să vă orientați pe un termen lung și foarte lung. Și poate cine știe să lucrați într-o echipă sau să vină cineva să vă ajute în ceea ce faceți voi, să vă ghideze. Pentru cei singuri, parcă vine un prieten, vine cineva, vă ajută, vă eliberează. Dar apoi trebuie să rămâneți puțin foarte ancorați în aici și acum. Totuși văd că trebuie să fiți deschiși în fața unui nou început. Să nu vă fie teamă, da? Chiar dacă e vorba de zona profesională, nu vă fie teamă, ascultați-vă inima, intuiția și mergeți tot înainte, pentru că succesul este de partea voastră. Să vedem și o carte oracol pentru cei de la numărul 3. Mesajul pentru voi este să lăsați lumina din voi să iasă, să lăsați lumina din voi să strălucească, să vă onorați emoțiile, sentimentele, să nu vă lăsați doar purtați de niște lucruri fizice care se întâmplă, pentru că uneori ele pot fi simbolice. O persoană care vine și te eliberează dintr-o situație poate fi un trimis de către divinitate să te ajute, dar nu e neapărat persoana care să-ți rămână alături în unele cazuri. Parcă petreceți pe cineva, mai văd aici, ca să facă un drum, să plece undeva. Dar e ca și cum încă nu vedeți lucrurile clar. Probabil din acest motiv aveți nevoie de o ghidare, din acest motiv aveți nevoie să vă ascultați emoțiile, dar în același timp să cereți și ajutorul celorlalți. Dragii mei, haideți să vedem și zodiile implicate și avem Săgetător, Gemeni, Balanță, Vărsător, Leu, Berbec, Săgetător, am mai spus, avem Rac, Scorpion, Pești, foarte puternic, dar, repet, nu e neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Dragii mei, vă îmbrățișez cu drag, aceasta a fost citirea voastră pentru cei de la numărul 3. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, iar pentru cei care vă doriți o citire cu mai multe detalii, adică citiri pe zodii, vă aștept cu drag pe celălalt canal de YouTube, Tarot Soare și Lună. Aveți linkul în primul comentariu, iar pentru cei care doriți să mă ajutați în acest canal, puteți să dați videoclipul unui prieten sau puteți să recomandați canalul unei persoane dragi vouă. Eu vă îmbrățișez cu drag și vă doresc o zi cât mai frumoasă. Dragii mei, acestea au fost citirile pentru toată lumea. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți și vă doresc o zi cât mai frumoasă și vă invit cu drag la o altă citire dacă vreți să mai vizionați sau la încă un alt număr. Să aveți o zi cât mai frumoasă!